te prinde noul an, așa o vei duce tot anul, spune o veche tradiție. Și pentru că mi-am dorit un 2021 în care să revenim la normal, am ales să intru noul an într-o călătorie, unde să fie mai cald și unde să nu existe atâtea restricții ca acasă. Să ne imaginăm fostul hipodrom al Constantinopolului, capitala Imperiului Bizantin. Din acest loc, unde a fost circul, actuala piața Sultan Ahmet, pornim în călătoria noastră în pandemie prin Istanbul. Până de curând, Turcia era una dintre puținele țări în care se putea intra fără un test COVID și totodată fără o carantinare la întoarcere. Aceste lucruri s-au schimbat chiar în timpul șederii mele în Istanbul, un oraș pe care l-am vizitat anterior chiar la începutul pandemiei. Vezi mai sus, în dreapta, materialul video de atunci. Interacțiunea cu localnicii a fost destul de limitată, mai ales din cauza limitării circulației acestora. Surprinzător, turiștii nu sunt supuși restricțiilor. Cu toate acestea, pentru a ne deplasa în interiorul țării, pentru a intra în centrele comerciale sau pentru a folosi transportul public, avem și noi nevoie de un cod de sănătate HES ce se obține printr-un SMS. Dacă este multă lume, înseamnă că sunt și obiective turistice. Avem Moscheea Albastră și în partea opusă, dacă veniți cu mine, o să mergem la Hagia Sofia, care are o istorie destul de tumultuoasă. Catedrala Sfânta Sofia a fost cea mai mare catedrală a Imperiului Bizantin, deci o biserică creștină timp de 900 de ani. Apoi moschee a Imperiului Otoman timp de alți 500 de ani. A fost convertită din moschee în muzeu de către fondatorul Turciei moderne, Mustafa Kemal Atatürk, pentru a-și exprima viziunea sa de secularizare a Turciei. Înainte de a intra în moschee, practicanții se spală pe mâini, picioare, pe față, pentru a fi curați la întâlnirea cu Allah. به Ebul Kasim Muhammeden Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu saadetlerine salavat şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrullah. Acum, la 100 de ani mai târziu, actualul președinte Recep Tayyip Erdogan ia o decizie opusă. Muzeul, clădire deja aflată în Patrimoniul Internațional UNESCO, îl retransformă în moschee. Potrivit societății civile și a opozanților președintelui Erdogan, decizia este una pur de imagine, de naționalism musulman, o accentuare a identității islamice a Turciei în detrimentul celorlalți, pentru a-și consolida baza politică conservatoare și de extremă dreapta și pentru a distrage atenția totodată de la economia tot mai precară. Mă îndrept spre Palatul Topkapı, poarta cu tunuri în traducere. Actualmente muzeu, palatul este fosta reședință a sultanilor otomani timp de aproximativ 400 de ani. Se află în imediată apropiere a Hagiei Sofia și poate fi vizitat zilnic contra unei sume de 100 de lire turcești, aproximativ 54 de lei. Mi-amintește de vremurile grele. Azan kurmancı. Kurmancı. Hare kurmancı. Kurmancı. Şansın varsa buradan da çıkar. Ölmüş kadından medet beklemeyin.
Vallahi haklısın abi. Kısmetiniz varsa buradan da çıkar. Am înțeles totul. Haideți să vedem despre ce este vorba. Bilete la loto. Ajung la bazarul cu mirodenii, bazarul egiptean. Este al doilea ca mărime după Grand Bazar și era dedicat până de curând condimentelor. Vânzătorii mi s-au părut, ca în tot orașul, enervant de săcăitor și stresant de prietenoși. Toți te vor întreba de unde ești și îți vor spune câteva cuvinte sau expresii pe care le-au învățat din limba ta. Când le răspundeam că sunt din România, își auzeam: ce faci? Bine? Vor trage de tine să le vezi produsele. Odată intrat în prăvălia lor, te invită la un ceai și nu te vor lăsa să pleci. Îți vor prezenta toată marfa și tot cumperi ceva. Am și câteva punturi. Nu cumpăra de pe aleile principale ale bazarului. Datorită chiriilor, au cele mai mari prețuri și nu întreba niciodată how much. Negoțătorilor le place să negocieze, nu să ofere informații. Așadar, negociază. Prețurile reale sunt cam la un sfert sau o treime din prețul anunțat inițial. Nu am scăpat din bazar până nu am cumpărat mirodenii de aproximativ 200 de lei. Mi-am luat papornița pe umăr și am pornit să cutreier în continuare orașul. Chiar sub noi se află Palatul Scufundat sau Basilica Cisternă. Basilica aproviziona cu apă Palatul Imperial și clădirile adiacente și este locul în care s-au turnat mai multe scene din filme celebre. Închisă momentan, ea trebuie vizitată neapărat. O iau pe jos pe podul Galata. Trec pe lângă pescari cu destinația Turnul Galata, de unde se vede întreg orașul. Și am ajuns la scările Camondo. O veche legendă urbană ne povestește despre copiii familiei Camondo, cărora le era destul de greu să ajungă la școală în fiecare dimineață, ocolind destul de mult. Și pentru că părinții aveau bani, s-au gândit să le ușureze cumva drumul și așadar le-a construit aceste scări. Ca să admiri incredibila priveliște din turn te costă 30 de lire, aproximativ 16 lei. Turnul are și el istoria lui. Construit de genovezi, este singurul care a mai rămas în picioare până în zilele noastre din cele 24 de turnuri construite cu scopul de a proteja orașul față de atacurile dinspre mare. Ulterior, în perioada otomană, el a fost folosit drept depozit pentru șantierul naval, închisoare și apoi ca turn de veghe pentru incendii. Miros bine. Revin spre hotel și mi-am adus aminte pe drum că am uitat să vă arăt unde m-am cazat. L-am ales la demisol pentru că are o terasă. Apartamentul are două camere, una în față și una în partea stângă. Pentru camera din față există aici o baie curată, igienizată, cu tot ce-ți trebuie. Și o să mergem să vedem cum arată camera. Iată așadar. O cameră cu mici influențe otomane, să zic așa. Ce bine suntem primiți, avem și halate de baie, cearșafuri. Am văzut până și măști, atât măști simple pentru persoanele mature, cât și măști pentru copii și șervețele. Vă spuneam de mica terasă, aceasta este. Este o terasă la care au acces ambele camere.
Deci ce cafea bună se poate bea dimineața aici. Și se pare că sunt foarte primitori cei de la hotel. O să vă și arăt de ce, dar până atunci să vedeți cum arată și baia de aici. M-am uitat în detaliu, pentru că îmi plac detaliile, totul este curat. Ne-au așteptat dragii de ei cu toate bunătățile astea. Baclavaua specifică zonei, fructe, produse de patiserie și bunătăți. Bineînțeles, avem și apă, cafea, ceaiuri și tot ce ne dorim. După cum vedeți, toate ambalate individual. Frumos! Istanbulul este singurul oraș din lume ce se întinde pe malurile a două continente, Europa și Asia. Iau un vapor al companiei de transport în comun și mă îndrept pe calea apei spre Asia. Este cea mai ieftină călătorie, 3 lire turcești, aproximativ 1,50 lei. Lockdown-ul aplicat localnicilor s-a simțit imediat. Străzile, pustii, inspiră un vibe aproape apocaliptic. Revenim în zona europeană, în Sultanahmet, orașul vechi. În zona turistică este și Moscheea Albastră, cunoscută oficial ca Moscheea Sultanului Ahmed. Are 21.000 de panouri de faianță de culoare albastră, o capacitate de 10.000 de persoane și numai puțin de 260 de ferestre. Interiorul Moscheei Albastre parcă nu este ceea ce ar fi trebuit să fie și aveam impresia că am intrat în cu totul altă moschee. M-am tot uitat la pozele de pe internet, m-am tot uitat la cum arată aici și parcă este complet diferit. Apoi mi-am dat seama că de fapt stâlpii de susținere sunt datorită renovărilor. Se renovează întreaga moschee și tot ce vedem sau tot ce ar fi trebuit să vedem este acoperit. După atâta plimbat, chiar că mi s-a făcut foame. Sunt mai multe locuri de unde poți să vezi orașul de sus, unul dintre ele fiind Yerloti. Vii frumos aici cu telefericul, te așezi la o terasă, bei o cafea. Bine, în momentul de față terasele sunt închise. Sau pur și simplu vii aici să îți faci câteva poze de Instagram și să te bucuri de căldura soarelui. De aici de sus îmi iau la revedere de la Istanbul. Am fost o dată, de 2 ori și sper în curând să ajung și în locurile pe care nu le-am putut vizita încă din cauza timpului scurt și a restricțiilor impuse de pandemie.